Continuăm. Ciurul lui Eratostene, partea a doua. O mică recapitulare, un reminder, ce fac? Găsesc numere prime. Da? Printr-un proces, sau să spunem algoritm, de eliminare. Adică asemenea unui ciur, în el rămân numerele prime, 2, 3, 5, 7 le-am scris eu acolo, și celelalte, numerele compuse, 4, 6, 8, 9 și mai departe, se scurg prin ciur. Deci ăsta e un proces un algoritm de eliminare. Asta este ciurul lui Eratostene, în care la final rămân numerele prime. Continuăm. În partea întâi am găsit 2 și 3 numere prime. Următorul disponibil 5. Îl încercuiesc. Am făcut pasul 1. Pasul 2, elimin multipli. 10, 15, 20, 25. Nu era tăiat, îl tai. 30, 35. Nu era tăiat, îl tai. 40, 45, 50, 55, îl tai. Vedeți, mai descoperi pentru că trebuie să-i verifici pe toți. 60, 65, tai. 70, 75, 80, 85, tai, 80, 90, 95 și 100. Repetăm procesul. Următorul număr 7, disponibil, l-am încercuit. Număr prim. Multipli 14, 21, 28, 35, 42, 49, îl tai, nu era tăiat, 56, 63, 70, 77, îl tai, 84, 91, elimin și pe ăsta, și 98. Repet, următorul număr, 11, număr prim, multipli, 22, 33, 44, 55, 66, plus 11, 77, plus 11, 88, plus 11, 99. Erau eliminați, dar a trebuit să verific. Următorul număr, 13, încercuiesc, număr prim, multipli, 26, plus încă 13, 39, plus încă 13, 52, 65, 78 și 91. Erau tăiate, dar am verificat. Primul număr găsit, 17, încercuiesc, număr prim, multipli, elimin, 34, 51, 68 și 85. Erau eliminați, dar am verificat. Încercuiesc următorul număr, 19, număr prim, multipli, 38, 57, 76 și 95. Am verificat. Următorul număr prim, 23, încercuiesc, multipli, 46, 69 și 92. Următorul număr prim, 29, multipli, 58, 87. Erau eliminați. 31, număr prim, multipli 62 și 93. 37, număr prim, multiplu 74, următorul multiplu sare de 100. Următorul număr prim, 41, multiplu 1 singur, 82. 43, următorul număr prim, 86 multiplu, era tăiat. 47, număr prim, 94 multiplu, era tăiat. 53, multipli lui sar de 100. Deci astea rămân în ciuri. Sunt numere prime. N-au fost multipli niciunui număr până acum. 53, 59, 61, 67, 71, 73, 79, 83, 89 și 97. Numere prime. Recapitulez. Am găsit numerele prime până în 100. Inventariind până în 100. 2, 3, 5, 7, 11, 13, 19 și mai departe. Le-am scris eu acolo. Astea sunt primele numere prime. Apare întrebarea firească de ce fac chestia asta și la ce mă ajută. Mă ajută, în primul rând, atunci când studiez numerele prime. E o metodă să aprofundez conceptul, vizual. Încep să le identific mai simplu și să fac diferența între numele prime și numele complexe. Da, rețin mai bine conceptul. 2. Mă ajută la exerciții. Am un exercițiu complicat în care mi se cere 1271 să-l descompun în factor prim. Și încep să-l testez. 2, 3, 5, astea care le pot memora, le țin minte, primele numere. El, de fapt, se descompune în 31 ori 41. Da? Și deci primul factor, număr prim, este 31. Trebuie să ajung la el.
Al doilea beneficiu a fost că încep să învăț să descoper niște tipare sau niște șabloane ale matematicii, da? care îmi sunt de folos. Ce înseamnă chestia asta cu șablon? O primă chestie a fost cum am așezat numerele, da? Primele 100. 1, 2, din 10 în 10, da? Câte 10 pe linie, da? Nu întâmplător, nu le-am pus aiure așa. 2, 12, 22, 32, 40 și mai departe. Ele se repetau din 10 în 10. Mi-a venit mai ușor. Alt șablon a fost când am eliminat multiple, da? Când mă apucam să-i tai pe acolo. De exemplu, găseam pe 3, număr prim, și pe urmă trebuia să elimin multipli lui. Și ziceam, 6, adică 3 plus 3, sau 3 de 2 ori. 9, 3 plus 3 plus 3, sau 3 ori înmulțit cu 3. Am început să funcționeze mintea. Al treilea beneficiu e că Ciurul lui Eratostene face o introducere în studiul algoritmilor. Mă ajută pe mine să fac introducerea asta în gândirea algoritmică. Ce înseamnă asta? Înseamnă că urmez un set de instrucțiuni clare, precise. Așa zis și pași ăia care i-am spus acolo. Pasul 1 încercuiam, și pasul 2 tăiam și eliminam multipli. Da? Și după care, după pasul 2, mă întorceam și reluam pasul 1. Asta este o gândire algoritmică. Cei pasionați, dintre voi pasionați de chestiile astea, ulterior se îndreaptă spre informatică, studiul informaticii, secțiile de mate, info și mai departe.